Din partea mea, Dan Drăghici, dedic această melodie făcută de mine pentru toți fanii mei, pentru toți prietenii mei, pentru copiilor și bineînțeles pentru fetele mele, pentru Ștefania, Georgiana, Ana și nepoțica mea Anelis, special. Și nu în ultimul rând pentru Jack Englezu, fratele meu bun. Am obosit mergând pentru de-altă țară și am riscat numai și numai pentru bani. Eu nu m-am gândit deloc la sănătatea mea. Pe primul loc mi-am pus familia. Am obosit mergând pentru dătățeană, și am riscat numai și numai pentru bani. Eu nu m-am gândit deloc la sănătatea mea. Pe primul loc mi-am pus familia. Chiar de din viața mea trecut, putere am să iau de la început. Doamne, chiar dacă știu cum să mă chinui mult, Doamne, să dovedesc la copilașii mei că am fost și sunt un tată pentru ei, că am fost și sunt un tată bun pentru copii. Frățiorul meu Jack, Best musician, God bless you, God Dan bless you, Jack. Drăghici. Bravo, bravo.